De ce actuala guvernare supune anumitor represalii opoziția? Nu făceau ei nimic fără... Nu făceau ei nimic, a uzurpat puterea în stat. Iată, voi vreți istoria Moldovei și vreți limba moldovenească, dar ați fost la putere, de ce n-ați făcut-o? Foarte mult are importanță cine numără voturile. Da. Asta îi afectează direct pe criminalii la putere. Se amână plecarea lor de la putere și nu putem garanta că acestea sunt cinstite alegeri. Și această populație nu participă la guvernarea țării. Noi nu suntem membri NATO, Europa. Aceasta este manipulare, în primul rând. Care ni le-au luat fără tratat. Rolul lor este de a încurca cuiva, dar Statele Unite n-au permis acest lucru. Europa de astăzi nu este aceea care a proclamat democrația, înseamnă că ea nu susține ideea moldovenească. Este unul dintre liderii, să zicem, Europei Centrale, n-am auzit niciodată să primească vom premiu. Încercarea de a cumpăra o parte din forțele politice, aici e business, niciun fel de interes personal. Și întreabă, dar din care bani? Lui NATO i-ar fi foarte convenabil să folosească Moldova în interesele sale și de ce eu mă consider moldovean? Dacă ea n-ar prezenta niciun pericol, ce să lupți împotriva ei? Li s-a interzis, desigur prezintă un pericol pentru actuala putere.